Bună ziua, sunt Dr. V. Astăzi vom continua seria de obiceiuri neplăcute sau nesănătoase, după caz, ale cățelușilor. Primul obicei pe care vreau să-l discutăm azi este linsul excesiv al lăbuțelor. Am observat, mai ales dacă avem cățeluși de culoare deschisă, albi sau bej, câteodată colorarea în roșu, maro închis a lăbuțelor pe partea lor superioară sau de desubt, în zona pernițelor. Ce trebuie să știm despre acest obicei este că poate să aibă rădăcini medicale. Deci, mai întâi, înainte să-l catalogăm ca un obicei dăunător, neplăcut din punct de vedere psihic, să spunem emoțional, este bine să facem un diagnostic diferențial, deci să-l diferențiem de eventuale afecțiuni medicale. Și aici putem să amintim durerea din zona respectivă. Sunt anumiți cățeluși, mai ales în momentul în care sunt foarte agitați, foarte vioi, care își rup unghiile și în momentul în care se întâmplă acest lucru, bineînțeles că intervine o durere la nivelul lăbuței și cățelușul se linge excesiv. Este bine să verificăm lăbuța în momentul în care observăm acest lins excesiv pe care îl are cățelușul. O altă cauză a linsului excesiv al lăbuțelor ar fi o alergie. În momentul în care cățelușul prezintă un prurit, o mâncărime generalizată sau doar la nivelul lăbuțelor, este posibil să fie o alergie alimentară, o alergie de contact, deci la un produs cu care vine el în contact în momentul în care merge cu lăbuțele ori pe sol, ori în casă. Trebuie aceste lucruri eliminate ca să putem să ajungem la partea psihică a problemei. Ca și în psihiatria umană, întâi eliminăm toate cauzele medicale care ar putea să aibă ca simptom manifestarea respectivă și abia apoi o diagnosticăm ca o problemă de comportament. Linsul lăbuțelor este o încercare a cățelușului de a-și ocupa timpul. În general se întâmplă la cățelușii care au foarte mult timp liber la dispoziție, care stau mult timp acasă fără să facă nimic și pot dezvolta acest tic de a-și linge lăbuțele excesiv până când acestea încep să se coloreze într-o culoare care nu e naturală rasei sau cățelușului respectiv. Este posibil ca cățelușul nostru să-și lingă doar o lăbuță sau toate cele 4 lăbuțe. În general sunt preferate lăbuțele din față când există o problemă de tic, de lins și ne putem ghida și după acest lucru. Bineînțeles că diagnosticul de certitudine îl va pune medicul veterinar. Nu vom diagnostica noi și nu vom face noi diagnosticele diferențiale acasă, pentru că este foarte greu de cuprins toată sfera de probleme care pot avea ca simptom acest lins al lăbuțelor. La cățelușii adulți, o cauză a linsului lăbuțelor este o durere în zona lăbuțelor, o durere articulară. Pe măsură ce îmbătrânesc, dezvoltă și ei probleme articulare și este posibil ca acest lins excesiv, de obicei la o singură lăbuță, să ne indice că acolo există o inflamație, o durere determinată de modificările articulațiilor care se produc în urma îmbătrânirii cățelușului. Un alt lucru care se poate întâmpla în momentul în care cățelușul își linge o lăbuță, și aici ne referim în special la lăbuțele din spate, este când acesta prezintă o otită, deci o inflamație a urechii. Dacă una dintre lăbuțele din spate este linsă excesiv, trebuie să verificăm dacă nu cumva această lăbuță este folosită pentru a se scărpina în ureche și apoi linsă, pentru că cățelușul nu poate să-și ajungă în ureche să se spele și se folosește de această lăbuță. Și atunci este normal să lingă ce scoate din urechiușă și să își decoloreze sau să își coloreze mai puternic lăbuța respectivă. Corectarea acestui obicei este destul de greu de făcut. Dacă cauza este medicală, atunci se va trata cauza. Bineînțeles, lucrul acesta îl decide medicul veterinar. Dacă este o cauză emoțională, psihică, de plictiseală, atunci încercăm să introducem în viața cățelușului mai multe evenimente, să fie mai mult scos afară, să învețe mai multe lucruri, să încercăm să nu mai lăsăm atât de mult singur acasă. Un alt obicei pe care îl prezintă unii cățeluși, în general cățelușii adulți, dar acest obicei poate avea rădăcina în copilăria cățelușului,
este învârtitul după coadă. Nu sunt foarte mulți cățeluși care prezintă acest obicei, dar acest obicei neplăcut sau nesănătos există și se întâlnește cu o frecvență mai scăzută, dar există. Și aici trebuie să facem un diagnostic diferențial, deci să împărțim cauzele pentru care se întâmplă lucrul acesta în cauze medicale și cauze psihice. O cauză medicală ar fi o nevroză la nivelul cozii, deci o inflamație, o modificare patologică a nervilor care pleacă din măduva spinării până la nivelul cozii. Dacă avem cățeluși care sunt cu coada tăiată, este posibil ca în procesul tăierii cozii să se fie atins o zonă care nu trebuia să fie atinsă și atunci câinele rămâne cu niște probleme neurologice la acești nervi și încearcă tot timpul să-și prindă coada ca să-și o muște. Cauza este faptul că nu-și consideră coada ca și cum ar face parte din organismul lui și atunci instinctul lui este să o îndepărteze. Pare ceva exagerat, dar câinele este un animal instinctiv și întotdeauna va face lucrurile așa cum simte că trebuie să le facă. Dacă ceva nu mai este funcțional în organismul lui, automat câinele va încerca să îl îndepărteze. O problemă psihică care poate fi asociată cu această alergare după coadă, învârtire după coadă, este o psihoză. Câinele se fixează pe coadă și încearcă să-și o prindă în mod obsesiv. Bineînțeles că acest obicei trebuie descurajat. Indiferent dacă este vorba despre o nevroză sau o psihoză, deci o problemă medicală sau o problemă psihică, nu trebuie să lăsăm câinele să-și manifeste acest comportament obsesiv. Cum facem acest lucru? Încercăm să-i distragem atenția în momentul în care începe această criză de învârtire după coadă, să-i distragem atenția cu altceva, să îl angajăm într-un joc sau să îl scoatem din camera respectivă, pur și simplu să încercăm să reușim să scoatem câinele din starea respectivă. Pentru că în timp vom putea ajunge la alt obicei și mai nesănătos, practic mușcarea cozii până la sânge și mutilarea, automutilarea. Sunt cățeluși care fac acest lucru, care își mușcă coada până la sânge, până ajung la mutilare, pentru că este o cauză nevrotică, deci nevroza aceasta, sau psihotică. Dacă cauza este medicală, atunci coada se taie cât mai scurt posibil ca să nu se mai producă aceste automutilări, pentru că coada este un segment al corpului care este vascularizată și în momentul în care câinele își mușcă coada până la mutilare, putem avea o hemoragie destul de serioasă, care poate să afecteze sănătatea cățelușului. În momentul în care această coadă este tăiată, dacă este vorba despre o nevroză, în general se potolește acest comportament, nu mai există, dispare. Dacă este vorba despre o psihoză, în general câinii care au probleme psihice legate de acest segment nu au o ameliorare vizibilă a simptomelor, încearcă să-și prindă coada în continuare, o coadă care nu mai există și atunci în general, încep să-și roadă unul dintre membrele posterioare, făcându-și la fel automutilări. Bineînțeles, aici este o problemă destul de gravă. Trebuie văzut ce anume din viața cățelușului și comportamentul stăpânului față de el este greșit și corecția acestor probleme, pentru că hemoragiile rezultate în urma automutilărilor pot să fie serioase. Acestea ar fi încă o serie de obiceiuri nesănătoase de această dată, care au implicații foarte puternice asupra sănătății cățelușilor. Sunt Dr. V. Ne revedem data viitoare.